Salutare, băieți, și noi regăsim la un episod. Astăzi suntem alături de Raul. Dar nu mai făm așa, urât. Suntem momentan la un box fight, cam dau o leacă de shit. Box. And I 124, îți dau pickaxe. E primele 19 secunde, deci am dat un pickaxe. Așa, Cileanus. Sunt momentan aici la un box, cum am spus. Ne distrăm, o să băgăm și un match. stai că beau apă. Ok. Ai băut? Ai băut, mă? Da. Ce mesă până de la editor. Ca să-ți dau așa o leacă de clip, Raule. A, da, și apropo, băieți, vezi că eu sunt de pe Xbox și nu editez foarte bine. Adevărat. Mor. De cum rea platforma aia ta? Crem că e a mea. Am pus-o eu. Lel. Așa. Bă, am uitat să vă spun, bă, băieți, am făcut un level 300 așa Cileanis pe Fortnite. 305 acum. Suntem bine. Hai să vă arăt ce clip o să dau lui Raul. Îmi dai clip? Îmi dai clip? A, deci tu vrei să-ți dau clip. Să te bag un clip de mult cât de omoră cum Dar nu mai jura. bine. O să mă... Wow, ce clip îmi dai, oh my. Oh my god, ți-am dat un clip. Bă, dă-mi trăge, bine. Vrei să vezi clipul adevărat? Nu vrei să spun ceva? Mi-i transpirat corpul. Și mie crezi că e singurul, frate? Nu mai îmi simt freaking mâinile. Și mă lovesc foarte tare, manetă. Okay. Apăs pe B ca să construiască. Și fii atent, taci din gură, vreau să-ți dau un clip pe mine. Ce? Vrei să-mi dai un clip? Bă, tu nici pe ăsta mie nu-mi dai un clip. Editează dacă ai tu. E sigur? Editează, nu mai trebuie. Editează dacă ai tu pe. Hai, vino aici, n-ai tu pe. Păcat. Nu, m-am dat un spray de acolo, nu m-am băgat la box. Hai, mă. Puteam să-ți dau pic, coaie. Știu. Dar asta nu ți-am spus că să luau ca să nu-mi dai pickaxe. Ah! A, da, bă, băieții, el acum să fixați, dar uitați-vă puțin la scor așa, e 13 la 4. Ce? Nimica. Eu mă flexez, what the fuck? Eu. De când ai, mă, tu bani să-mi pui tu mie platformea? Ce? De când ai tu bani să-mi pui tu mie platformea? Nu contează. Mamă, ce să te ai acolo, că o sper. Mi-am luat chem. Chiar stați, mama sita. Pentru cei care nu știe ce înseamnă camp, e un cuvânt, bine, nu e chiar un cuvânt inventat de mine, e un gen o chestie la camp, care am spus eu odată, gen camp. Mi-am luat clip. Nu, campul gen înseamnă, nu că camp în general, că n-a stat Raul sau e tot. Dar gen campul, care îl zic eu, are foarte multă legătură cu cum ar veni clipul. E ca și cum ca un 200 prescurtat. Chem. Hai la pickaxe, viața mea, să mor viața, na. Pa. Nu. Unde mai muri? Dacă necurile tare de căcat. Vrei să vezi că runda asta dăm 200? Amândoi?
Oricum, Sau cine? după box fight-ul, gen, o să fie un box fight. Titlul o să fie box fight cu Raul. Ce? Titlul la videoclipul ăsta o să fie box fight cu Raul. Box ai Raul transpirat. Ți-am zis că îți dau 200 runda asta. Nu, deci frate, nu știu cum vreau să spun. Să descriere. Ce? Raul box. Raul. Mă joc cu Raul box fight, Raul transpirat cu el. Ok, Nu, deci- cam asta a fost videoclipul de astăzi. Sper că v-a plăcut. O să ne revedem data viitoare. Pa, pa!